Salut toată lumea și bine v-am găsit la un nou clip. Astăzi vom aborda un subiect puțin mai serios, să-i spun așa. O să lăsăm la o parte amuzamentele și umorul. Nu că aș fi o mare fan al umorului, dar îl mai am acolo pus la cutie. Nu prea îl afișez, din păcate, nu știu de ce nu reușesc. În fine, nu despre asta vom vorbi astăzi. Astăzi vom vorbi despre un subiect mai serios, după cum am spus, legat de călătoria minorului de 16 ani în țările străine. Eu mă gândeam, bine, UE, deci dacă vreți în afara UE nu se poate, mergi mai prost. Sau mi se pare că, dar nu sunt sigur, trebuie să mă uit pe chestia asta, o să văd. Nu sunt sigur. Vreau să trecem direct în pline, așa vreau să bușiți pe mâna de like, să dați share la prietenii voștri ca să vadă cât mai mulți și eventual un subscribe. După cum spune legea, adolescenții care au împlinit 16 ani pot călători de acum în străinătate fără a fi însoțiți de un adult cu anumite condiții. Alea fiind, pentru a merge în vizită la rude, vrei să te duci la frații tăi, în fine, pentru studii sau pentru a participa la concursuri oficiale și nu în ultimul rând pentru a urma un tratament medical, de exemplu, nu știu, te lovi la picior, te duci acolo și te operează acolo, poți să mergi singur. Îți dai seama că trebuie niște acte, dar nu despre asta vreau să vorbesc în clipul de azi. O să citesc pe ecran pentru că nu stau să le memorez pe de rost. Legea privind regimul liberei circulații a cetățenilor români în străinătate s-a modificat și reglementează modul în care copiii de 16 ani pot călători în afara țării neînsoțiți. Cum am călătorit eu? Eu o să spun cum am procedat eu. Biletul de avion a fost normal, iar la check-in am introdus datele normal, gen 16 ani, toate astea, nu mi-a trebuit nimic. Pentru că la zboruri interne și tot mai de asta. Dar eu am călătorit în afara țării și pentru că am călătorit în afara țării îmi trebuiau anumite documente. Am avut nevoie de procură. Bine, astea le puteți căuta pe net, deci nu cred că mai să zic. Am avut nevoie de niște procuri, niște chestii pentru rude și na. Așa am reușit eu să fug, să zic așa, din țară, dar uite cum am întors la mine acasă, din păcate. Dar o să plec din nou pe 27 octombrie și o să facem un clip bombă. Mai mult clipul ăsta l-am făcut ca să știți cum am reușit eu să plec în toată lumea. Să te rog, bă, cum ai reușit, bă, să pleci la vârsta asta din țară și nu știu ce. Easy, e lege, la 20 de ani s-a băgat lege, 20 august s-a băgat lege și sunt foarte bucuros. Și legea zice în felul următor. Legea 247 din anul 2023, deci 20 august, care completează legea 248 din 2005, prevede că toți cetățenii români minori ce au împlinit vârsta de 16 ani să poată călători în străinătate neînsoțiți cu acordul părinților sau al reprezentanților legali. Da, boys, ăsta a fost clipul și sper v-a plăcut, sper v-a fost de folos, puțin cam scurtuți, dar da, câteva sfaturi și la ce să vă așteptați, pentru că eu nu m-am așteptat la multe chestii. Am și din țară, ăia m-au luat, că nu știu ce, dar bine, du-te. I-am dat tătălea, s-au uitat, s-au inspectat el acolo pe procurile alea. M-au spus, bun, am urcat în avion, toate alea, toate bune. Și ajung acolo, aterizez deja, deci sunt pe aeroportul din Malmö. Eu am fost în Suedia. Bun. Și mai iau un polițist de frontieră pe dreapta și mai vine o femeie. Că ce faci aici? La tine nu e școală, că acolo e școală. Era școală și acum e. La noi nu era pentru că era 1 septembrie. Și îi spun că nu, toate astea. Ok, unde te duci? La rude. Unde locuiesc rudele? Le-am zis localitatea. Ok, dă-mi numărul de telefon, i-am dat un număr de telefon care nu mergea, după aia am dat un alt număr de telefon la altă rudă. Și au vorbit acolo, nu știu, chiar nu știu ce s-a zis că s-a vorbit în suedeză și bine mă, du-te. Am plecat, frumos am luat autobuzul de la aeroport către gară. De la gară mi se pare că am mâncat ceva sau... Da, am mâncat ceva, am luat ceva repede din 7-Eleven și am fugit direct la stație să aștept autobuzul, doamne, trenul. Ca la tren, 4 ore am făcut, nu știu de ce am făcut atât de mult. Am stat foarte mult pe loc, în multe stații, dar nu înțeleg de ce, nu știu. Și ca să vă înțelegeți norocul pe care l-am avut eu trebuia să cobor la Göteborg. Dar înainte de Göteborg era Kungsbacka. Bă, și m-am văzut că, bă, deja întârziem și toate astea, hai să coborăm la Kungsbacka. Hai să cobor, mi-au zis. Și te luăm de acolo și mergem la noi
localitate. Bă, ghiceți ce? Fix acolo se oprea. Au anulat Göteborg-ul și s-au dus la Kungsbacka, ca să înțelegeți ce noroc am avut. Bun. După aia, toate bune și frumoase, m-am distrat pe acolo, super. Și l-am întors, nu i-a păsat nimănui de nimic. Nici la ieșirea din Suedia, nici la intrarea în România. Am trecut așa. Zici că aveam 18 ani, zici că eram deja călător, eram... Da, foarte frumos. Eu am fost Alex, până la data de v-am și uitați, lăsați un like și un subscribe. Pa, pa!